promovare unei aplicație. Aplicația se numește Texture Pack for Minecraft și de pe ea mi-am descărcat respectivul video. Vreau o leacă să intrăm pe ea după începem episodul nostru. Așa, deci aici sunt help-ul, cum să dai delete texture pack și activezi texture pack. Acum eu nu o să șterg pentru că n-am net și nu mai instalează aici și doar că mă trebuie cu aplicație de jucare și aici toate texturile. Vreau să vă arăt toate texturile mele. Deci textura asta Bluebird Pie, încă nu o folosesc. Faithful, asta de sus. Adventure Time. Lie, asta. Wheelpack. Ozocraft. Curbede. Simply Sharp. Din când în cât asta. Și asta, Sortex Fanver. Deci pe toate le folosesc. Acum vom începe. Intră mare pe server. Vom începe episodul. Bun venit pe Barbă Neagră Minebros. Acum vom lăsa playerii să intre. Așa. Vom face și în direct. Dacă mă vedeți, o să muriți cu toții. Vom face și în direct ca să... Mario. Ăsta și eu, Mariuțu, Cocalarul. Tâmpițelul și idioțelul. Cred că Barbă a văzut că și-a schimbat numele în Blister Nicol. Și i-a observat. Păi așa e numele meu de pe Xbox. Așa m-a conectat pe mine. Ai geam? Pe mine cum mă cheamă? Spot Elf. Ce? M-am schimbat numele. Vezi că tu l-ai de pe Blockman. Nenorocicule. Hai ia! De unde? Zi-mi cum să mi-l schimb! Stai, mă! Zi-mi cum să-l schimb! Mai am jumătate de viață. Zi cum să-l schimb! Nu știu. Trebuie să știi, zi! Lasă-mă. Zi-mi! Mai am jumătate de viață. Mai am jumătate de viață. Îmi zici sau te omor? Nu știu cum. Ce nu înțelegi? Nu știu. Găsește o modalitate! Hai, Mario. Mai am jumătate de viață. Nu mai fi prost. Oameni buni, eu sunt smecher. Știți că e prost, nu? Vă dați seama după caracterul lui idiot. Poți să iei mereu de pe mapă. Hei, ești tâmpit. Hei, Dă-te, mă. Băi, dar de unde? Mă, nu mai fura de pe creativ. N-am cum să fur. Alta că l-am găsit noi o grămadă, câteva bucăți de... Eu am găsit ăsta. Da. Ne-am jucat. Am intrat din Mario, am intrat din greșeală pe creativ. Ba nu. Eu mi-arunc aici, pentru că nu vreau să trișez. Vreau survival adevărat. Păi noi l-am reușit, alta. Nu mai știi? Mario, minți. Nu mai știi cum l-am reușit? Taci, mă. Dă-ți-le jos. Bine, gata. Ești nesimțit. Gata. Vin la luptă. Deci, Ai geam? tot timpul văd. Nu am nici în cofăr, nu ai. Du-te tu după geam, te rog. Du-te tu. Hai, Mario. Să fac casa. Bine. Ce faci la casă? Că pune ușile și pune chesturile. Păi da, să bag.
Ai lemn. Nu. Ai lemn alb. Pun o mică pauză. Gata, ne-am reîntors. Ne vom duce după Sand. Iar eu sunt ascuns acum. Trebuie... Nu vă mai... Gata, am găsit. Gravel, ca să facem drumuri. E boi. Mario, dar setează spawn-ul acolo. Da. Lasă la mai încet, mai încet, mai încet. Și Mario, te rog să vorbești mai tare, mai tare. Ce vreau să spun? Vorbești mai tare, că cred că nu se aude. N-am cuvinte ce să spun. Ce faci? A intrat unul, West. Lasă. Lasă-l. Dar stai să nu fure din chest. Mai repede tot. Ia tu tot din chest, că eu nu mai ia. Ia tot. Ia florile. Ia o calitate nesimțită. Ia asta. Dar să-i dau și lui Hero. A intrat cineva? Haide, Iron. Dacă-i dau. Suntem ospitalieri. Deci dacă primii nu știu câți oameni vor primi de la noi, dacă intrați pe serverul nostru, bucăți de iron. Așa ne-am reîntors cu mult cabel și cu... Mario, zi, te rog să nu-mi ia din chest. Ce vine? I-am zis să iasă din casă. Intră altul. Ieși! Ieși, mă! Hai, mă, ieși de aici, că mă enervezi. Afară! Hai, mă, ieși! Zi să iasă. Las că iasă. Las că ieși dacă mă vrei. A ieșit. Casă. Stai să iei, vezi că până... Casă, mă! Ieși, mă, din casă. Zic că filmez. Te rog, Eli. Nu luat, vrei să spui. Nu lua. Mai poate un bun cupăr. Ce, unde să... Cât sunt cupăr? Nu dai kick la nimeni. Nu dau. Dar vreau să găsesc alt West. Cum mai este un West. Și să-i dau și lui. Vreau să vă întrebăm dacă vă place intro-ul. E șmecher? Nu-i? Întrebare. Dacă știți voi un program mai bun de filmare, că se vede că e foarte slab Mobizenul, are o calitate foarte proastă, ați văzut și voi. Da, dacă știți un alt program mai ca lumea de filmare, care filmează mai mult de 15 minute. Nu, Mario, care trebuie să are calitatea mai mare, mă interesează. Și da. Dacă are calitatea mai bună, numai asta mă interesează, calitatea. Nu știu cum să fac calitate șmecheră. Așa, acum pun o mică... Stai puțin, fac o mică pauză, pun o mică pauză. Gata, am făcut geam. Mario, te rog... Eu nu spart. Credeai că spart geamul. Bă, la ăsta am și bal de terenul. Ia din chest, că poate fură ei. Ai luat florile din chestul celălalt. Da. Intră unul în casă. Băi, dă-mi mine. Guest. Uite-l. Nu-i da kick. Lasă-l. Zi să nu mai dea în mine. Haide, dă iarul.
filmarea. Păi am dat-o. Păi, dă-n mine. Fură. A, cred. Lasă, bă, din traș. Nu, nu-mi plac de-astea. Și acum cum vrei să fac? Trebuie să iau. Vezi că e West, e fură! Dă-i kick. Zi, dă-că-i zi, tu ocupate de... N-aveți. Băi, dă-n mine. Băi, e în casă. Băi, zi să Ia iasă. doi în casă. Vă dau kick la toți. Băi, ai văzut ce a aruncat? Care? Ce l-am luat? Zi, mă. Mă, ai dat keep inventory. Da. M-a omorât. Băi, Dacă eu... a luat lucru. Dacă le dau kick la amândouă. Băi, și eu nu mai am niciun lucru. Și... Tău? Zi să dea lucrurile. Mai, mă omoară. Pun o mică pauză. Goodbye, ne vedem în episodul următor și Dați un like. v-am salutat. Mai Dați... bine dați dislike să nu mai facem seria asta niciodată. Da. Vă rog eu frumos. M-am plictisit. Abonați-vă, vă rog. Nu abonați-vă, Bye. dați dislike.